Bună ziua, dragii mei! Iată că a venit timpul să ne uităm la ultimele eclipse din acest an. Eclipsele iminente ne dau semne cu mult înainte ca acestea să se întâmple, dar noi, cei care ne grăbim în viața de zi cu zi, nu le acordăm întotdeauna atenție. Eclipsa de lună, prin penumbră de pe 30 noiembrie din Gemeni, ne va afecta întreaga jumătate a lunii decembrie. Luna plină este importantă pentru zodia Gemeni. Celelalte semne vor încheia și închide subiectul autorităților și reglementărilor oficiale. Vom rezolva zona de transport, tema călătoriei și educației. În timpul lunii pline există un nod karmic ascendent care pune un accent puternic pe zona de comunicare în legătură cu banii. Eclipsele luminează unele zone necunoscute ale vieții noastre, dezvăluind ceva ce nu știam până acum. Acest lucru nu este întotdeauna plăcut de înțeles, dar este instructiv. Eclipsele accelerează deciziile importante din viața noastră și deseori activează casa astrologică afectată de eclipsă. Dacă eclipsa are loc în cea de-a doua casă, atunci subiectul banilor va ieși în prim plan. Dacă este în al treilea, atunci vecinii, frații, comunicațiile sunt afectate. Eclipsele de lună activează lumea noastră emoțională, aduc la suprafață sentimente care au fost suprimate de mult timp. De asemenea, din eclipsele care sunt activate în horoscopul nostru, putem înțelege adevărata natură a oamenilor apropiați. Prin urmare, într-o oarecare măsură, eclipsele luminează unele nuanțe întunecate din jurul nostru. Această eclipsă va aduce în prim plan subiecte legate de scriitori, jurnaliști, excursii scurte, presă, vecinii noștri, școli, piețe, studenți, adolescenți, tineri, mulțimi, oameni agresivi și distrugerea lor. Pot exista probleme privind culturile, pot exista unele întârzieri în construcție și remunerarea oamenilor. Oamenii nu se simt de obicei fericiți în aceste luni după eclipsă. Se vede mai multă îndrăzneală și agresivitate exprimate în natura umană. Această eclipsă va afecta afacerile în general, clădirile mari, agricultura, comerțul, avocații și agențiile. Vor fi posibile boli la vaci, la bovine în general. Virusul COVID-19 va continua să facă sacrificii în toată forța. Eclipsa solară din 14 decembrie 2020 ne va activa conștiința. Această eclipsă este ultima pentru un astfel de an saturat 2020 și se poate spune că este una dintre cele mai importante eclipse din serie, datorită faptului că este o eclipsă totală de soare. Eclipsele nu au fost niciodată bune pentru pământ și oameni, deoarece schimbă direcția vieții, ne schimbă perspectivele și aduc schimbări lumii. Dar poate că aceasta este viața în plinătatea ei. Cu cât eclipsa este mai completă, cu atât efectele sale sunt mai puternice. Acolo unde eclipsa este vizibilă, țările și locurile vor avea cele mai grave consecințe și vor simți eclipsa și schimbările cel mai mult. Această eclipsă va fi vizibilă din Peru, Uruguay, Paraguay, Argentina, America de Sud, Bolivia și Chile. Potrivit anticilor, efectele unei eclipse de soare vor dura atâția ani cât timpul eclipsei în sine. Aici avem efecte de aproape un an. Deoarece eclipsa va fi completă, efectele sale vor fi resimțite mai puternic. Eclipsele aduc în general schimbări și evenimente neașteptate, care par deseori predestinate să se întâmple. Când apar eclipsele într-un punct important al horoscopului nostru, acesta este de obicei sentimentul. Semnul și casa care afectează eclipsa indică zona în care evenimentele și schimbările vor fi resimțite cel mai puternic. Libia, de exemplu, și zonele înconjurătoare pot experimenta de asemenea un fel de barbarie și agresiune.
Această serie de eclipse deblochează emoții foarte puternice legate de relații sau bani celor care se nasc în acest timp. Sunt cu siguranță asociate cu mai multă furie și poftă. Există un anumit destin în ei și oamenii se pot trezi implicați în evenimente care sunt dincolo de controlul lor. Este probabil ca multe relații între oameni să se termine voluntar, dar foarte brusc. În timpul eclipselor, emoțiile sunt mai intense. Prin urmare, cea mai bună abordare a acestei eclipse este evitarea acțiunii pripite. Dormiți o noapte înainte de a lua o decizie. Clarificați-vă problemele, ascultați oamenii înainte de a lua o decizie. Dacă eclipsa are loc de ziua voastră, va fi un an asociat cu un eveniment. Cu siguranță veți experimenta unele schimbări legate de casa în care apare eclipsa în horoscopul vostru natal. Aveți mai multă grijă de sănătatea voastră, pentru că veți fi mai vulnerabili decât înainte. Luați în serios și responsabil avertismentele vieții voastre, deoarece avertismentele care vin în timpul unei eclipse ar fi greu de inversat. Pentru lume, această eclipsă va aduce răul, prezintă violență, agresivitate și manifestarea răului în natura umană. Agresiunea sexuală poate deveni mai frecventă, poate vom auzi despre mai mulți oameni furioși și mai multă poftă. Cu toate acestea, lumea trebuie protejată de incendii, violență, incendiere, creșterea mortalității în rândul oamenilor obișnuiți, nelegalitate, boli, război. Nu exclud că și clima poate suferi de fulgere, uragane, secetă și unele locuri și inundații severe în alte locuri, precum și vânturi destructive. Furtuni puternice și naufragii severe sunt posibile în mare și ocean. Culturile vor suferi de căldură în exces, vânturi dăunătoare și foc. Sunt posibile schimbări în legile și dragostea oamenilor. Această eclipsă va fi asociată și cu trădări și crime, indică acțiune militară sau agresiune. În general va crește bolile și tulburările sociale. Vor fi multe tunete, fulgere și cutremure în timp. Asistăm la mari schimbări în lume care afectează atât societatea cât și individul. Cel de-al treilea eveniment important este luna plină în Rac, care are loc pe 30 decembrie. Efectul său se va simți în primele 14 zile din ianuarie 2021. Luna plină este importantă pentru semnul Racului. La luna plină, Soarele va intra în contact cu Mercur în Capricorn. Mercurul, planeta comunicării și a mișcării, va fi în limitări. Se pare că vor exista reglementări și restricții oficiale în ceea ce privește Crăciunul și Anul Nou, căci toate semnele vor afecta casa, familia și femeile din familie. Acum, o să vă relatez cum ne va influența aceste trei mari aspecte astrale în funcție de semnul zodiacal. Berbecul. O eclipsă de lună întărește efectul lunii pline. Luna plină din 30 noiembrie te va afecta în prima jumătate a lunii decembrie. Vei închide documentele legate de finanțe. Eclipsa de soare va deschide o nouă cale către afacerile oficiale, mai ales la nivel de lucru. Pentru unii se vor deschide ușa educației și diseminării cunoștințelor. Luna plină din 30 decembrie va influența prima jumătate a lunii ianuarie. Luna plină va aduce claritate subiectului familiei și acasă. Femeile din familie, dar și o problemă de sănătate, locurile de muncă, cariera, câștigurile și acasă sunt tema acestei luni pline. Taurul. Luna plină din 30 noiembrie va aduce o claritate în domeniul finanțelor. Pot fi bani oficiali. Se așteaptă ca taurii să abordeze probleme de proprietate până în vara anului viitor. Va trebui să fie deosebit de atenți la bani și proprietăți. Eclipsa de soare din 14 decembrie
va deschide o nouă cale către chestiunile oficiale legate de bani. Taurii așteaptă comunicarea și procesarea, semnând documente oficiale. Unii vor avea ocazia să obțină un credit ipotecar sau un împrumut favorabil. Puteți câștiga bani din moștenire, puteți vinde sau achiziționa imobile, de exemplu. Pentru tauri se deschid mari schimbări de viață fatale. Luna plină din 30 decembrie va închide soluția mijloacelor de transport, va aduce claritate în chestiunile oficiale. Un alt subiect este frații și femeile din familie, autoritățile, documentele și casa, familia. Aceasta este tema acestei luni pline. Gemeni. Luna plină din 30 noiembrie va strânge relațiile în sine. Vechile relații disfuncționale se vor destrăma și, dimpotrivă, relația care are viitor va fi consolidată. Gemenii vor urma să sorteze oamenii din jurul lor. Mulți se vor muta sau își vor schimba locul de muncă sau echipele de lucru. Eclipsa de soare din 14 decembrie va aduce noi posibilități în acorduri, contracte și alte negocieri oficiale. Gemenii așteaptă semnarea și comunicarea cu privire la chestiuni oficiale. Luna plină din 30 decembrie aduce rezultatul situației financiare asociate cu acasă, viață sau o femeie din familie. Banii și locuința sunt tema acestei luni pline. Racul. Luna plină din 30 noiembrie va aduce o recapitulare, când racii își vor pune la îndoială conștiința. Gândește-te în continuare. Tema colegilor de muncă și a colegilor în activități noi se pot ocupa de sănătate, îngrijirea cuiva drag, poate începe să fiarbă în relații, emoțiile se vor intensifica. Este necesar să păstrați calmul și să așteptați propria lună plină care va avea loc la 30 decembrie. Eclipsa de soare din 14 decembrie se deschide către cooperare, noi colaborări și colegi. Racii vor comunica și vor semna și documente. Ei pot planifica sau rezolva probleme oficiale. Luna plină din 30 decembrie, în semnul său propriu, este cea mai importantă lună plină din 2020. Racii vor rezolva toate acordurile și contractele de la locul de muncă, acasă și familie. Toate relațiile contează. Oamenii care nu mai aparțin vieții lor își pot părăsi viața pentru a face loc celorlalți. Leul. Luna plină din 30 noiembrie va aduce claritate între prieteni și societatea în care operează leii. Pot schimba cercul cunoscuților. Își dau seama unde și cu cine vor să trăiască și să lucreze, în ce fel de oameni să se claseze. Eclipsa de soare din 14 decembrie va aduce o perioadă foarte fructuoasă. Leii vor naște și vor crea. Unii lei pot concepe urmași, alții și îl întâlnesc pe cel ales. Luna nouă deschide calea către noi parteneri de lucru și de viață. Înaintea lor există o mulțime de comunicări, telefoane și semnături. Luna plină din 30 decembrie va pune capăt situații legate de casă sau femeia din familie. Leii au mult de lucru, pot avea emoții contradictorii, îngrijirea unei persoane dragi, soluții pe tema colegilor de muncă, atunci când se pot aștepta la schimbări. Unii lei pot face față bolii unor persoane dragi sau în familie. Fecioara. Luna plină din 30 noiembrie va aduce claritate problemei legate de muncă și carieră. Fecioarele realizează unde vor să meargă pentru muncă. Se încheie un capitol al vieții. Anul viitor vor avea un nou loc de muncă, activitate sau colegi. Eclipsa de soare din 14 decembrie deschide calea spre casă și vindecare. Fecioarele pot îmbunătăți locuințele, pot renova sau planifica relocări. Unele fecioare își vor aborda sănătatea. Prevenirea este cea mai bună soluție, să ai un psihic bun.
trăiește o viață fericită. Veți putea semna documente oficiale legate de familie și casă sau veți putea comunica pe această temă. Luna plină din 30 decembrie va încheia și va aduce claritate problemei rezolvate de fecioară ce ține de partener, familie și casă. Vor afla unde vor să trăiască și cu cine. Unele fecioare trebuie să-și clarifice relația cu mama sau partenerul lor. Balanța. Luna plină din 30 noiembrie va aduce clar subiectului afacerilor externe, aspecte oficiale în legătură cu finanțele. Vor rezolva și vor putea semna documente oficiale. Aceștia urmează să lucreze tot anul la o locuință mai bună și o stabilitate a vieții. Eclipsa de soare din 14 decembrie va aduce un nou telefon mobil, computer sau mijloc de transport, o comunicare îmbunătățită la birouri și în timpul întâlnirilor oficiale, o mulțime de comunicări și activități. Unele balanțe așteaptă cursuri de instruire sau educație. Unii se vor adresa cu succes fraților. Luna plină din 30 decembrie pune capăt unei situații legate de o carieră sau activitate de muncă. Pe de o parte, munca, pe de altă parte, acasă și familie. Aceasta este tema acestei luni pline. Balanțele vor avea nevoie de un teren solid sub picioarele lor, de un fundal ferm și stabil în planul de lucru. Aceștia pot renunța la muncă sau pot clarifica aspecte legate de munca lor. Unele balanțe vor aștepta o soluție privind sănătatea. Scorpionul. Luna plină din 30 noiembrie va închide zona de sex și sexualitate. Scorpionii se vor ocupa mult timp de relațiile sub luna neagră. Poate că cineva își părăsește viața, dar poate întâlni și un partener fatal. Un alt subiect sunt banii. Toate datoriile ar trebui plătite până la luna plină. Eclipsa de soare din 14 decembrie deschide o nouă cale către câștiguri. Banii Scorpionului prind viață. Ei își vor da seama de valoarea lor și pot fi adăugate sau pot crește recompensa pentru serviciile lor. Ei își vor ridica prestigiul. Semnarea documentelor oficiale vă așteaptă. Luna plină din 30 decembrie va pune capăt situației legate de autorități. Veți putea finaliza un curs, pregătire sau o altă formă de educație. O mulțime de călătorii vă așteaptă, așa că veți gestiona o mașină sau alte mijloace de transport. Comunicarea, semnături și telefonie. Săgetător. Luna plină din 30 noiembrie va aduce claritate tuturor relațiilor. Veți putea închide munca, familia, parteneriatul, relațiile. Vă așteaptă o perioadă foarte activă de la începutul lunii decembrie. Până pe 14 decembrie este necesar să acordați mai multă atenție persoanei voastre ca niciodată. Eclipsa de soare din 14 decembrie deschide un nou mod de viață. Vă veți putea realiza planurile. Se deschid noi oportunități pentru voi. Există o mulțime de comunicări care vă așteaptă, semnături de documente oficiale. Luna plină din 30 decembrie încheie o situație privind banii obișnuiți pe care îi veți împărți cu o altă persoană, în special în familie, bancă sau însoțitori. Poate fi o moștenire, o ipotecă sau un împrumut. Aduce clar subiectul proprietății. De asemenea, unii săgetători pot ajunge în afara unei relații. Capricornul. Luna plină din 30 noiembrie va aduce claritate în zona colegilor. Capricornii ar trebui să acorde o atenție sporită sănătății și stilului lor de viață. Eclipsa de soare din 14 decembrie va deschide cea de-a 13-a cameră Capricorn. Deschide informații ascunse la un nivel inconștient. Se vor gândi cum să procedeze, ceea ce a funcționat și a eșuat în 2020, ce să încheie și unde să meargă pentru succes. Luna aceasta este bine să fii retras,
să nu ieși în evidență nicăieri și să nu fii atras de calomnie sau probleme mentale. Vă veți putea ocupa de sănătate, dar și de psihic. Luna plină din 30 decembrie va pune capăt probleme legate de familie, casă sau o femeie din familie. Capricornii vor aduce claritate în domeniul relațiilor și aranjamentelor contractuale, în special cele familiale. Vărsător. Luna plină din 30 noiembrie va aduce claritate subiectului vieții sau partenerului de muncă. O altă zonă este asociată cu descendenții. Afacerile oficiale legate de copii sau parteneri se vor încheia. Tot ceea ce nu are perspectivă se va schimba pentru ei. Tot ceea ce sunt nemulțumiți va fi eliminat treptat. Ei vor pierde și vor câștiga. Eclipsa de soare din 14 decembrie va aduce intrarea într-o nouă societate, comunitate. Vărsătorul va ajunge acolo unde își dorește. Unii se vor muta, alții vor schimba locul de muncă. Luna plină din 30 decembrie va aduce claritate în zona colegilor de muncă. Aceștia pot încheia sau închide o problemă de familie care privește sănătatea sau îngrijirea altei persoane. Vărsătorul are mult de lucru. De asemenea, vor învăța un secret. Pești. Luna plină din 30 noiembrie aruncă complet lumină pe tema locuințelor și casei. Își dau seama unde vor să trăiască. Se pot ocupa de chestiuni oficiale legate de casă sau de o femeie din familie, mamă, soră, bunică, dar și de sănătate. Eclipsa de soare deschide o nouă oportunitate de a trece la o carieră, flux de lucru sau lucrare nouă. Peștii așteaptă semnarea unui nou contract de muncă. Luna plină din 30 decembrie va închide zona parteneriatelor sau a relațiilor de muncă. Unii pești vor pune capăt situației pe tema copiilor și a membrilor familiei. Își dau seama cu cine vor să trăiască. O temă importantă a lunii pline este viața sau partenerul de muncă. Cred că cu rațiune, înțelepciune, bunătate și credință, fiecare dintre noi are puterea de a face față problemelor învățând de la ele. Poate că natura vrea să ne învețe mai multă rațiune și respect pentru ea. Poate că aceasta este o încercare a lui Dumnezeu de a ne aduce înapoi la natura noastră pierdută și de a ne îndepărta de căutarea noastră de cucerire. În timp stă Dumnezeu, care direcționează destinele nu numai ale oamenilor, ci și ale cosmosului. Din acest motiv, astrologii înțelepți spun odată că astrele sugerează, dar Dumnezeu dă.